Astăzi vom vedea cum putem să trimitem o campanie de email marketing către abonații noștri. Vom face o campanie simplă, iar pentru aceasta mergem în CRM, în campanii, creăm prima noastră campanie de email. De exemplu, putem să facem o campanie de ofertă specială pentru uleiuri esențiale, să zicem. Trebuie să-i spunem campanie, uleiuri. E important să-i dăm o denumire clară ca să o putem revedea ori de câte ori dorim și să ne fie clar despre ce a fost vorba în această campanie, mai ales când o să avem foarte multe campanii create. Am creat campania și avem un proces prin care trecem pentru a trimite e-mail-uri către abonați. În prima fază compunem e-mailul pe care vrem să-l scriem. Putem începe cu bună, de exemplu, și numele abonatului. Iar pentru numele abonatului, în partea dreaptă, dacă mergem în zona de accolade, putem să vedem că adăugăm mai multe coduri pentru abonați, iar în momentul în care facem click pe unul dintre ele, de exemplu, dacă vrem să adăugăm prenumele abonatului, facem click pe acest cod și este copiat în clipboard. Iar cu un Ctrl-V putem sau cu un paste, putem să copiem numele abonatului în e-mail. Virgulă, dacă dăm click mai jos, putem să începem să scriem conținutul e-mailului, de exemplu, profită de această reducere limitată la toate produsele noastre. Putem pune și o poză, facem click pe un Enter și adăugăm un bloc, selectăm zona de imagine, încărcăm imagine dacă nu avem în biblioteca media, avem o imagine cu uleiuri esențiale. Excelent. Putem să o redimensionăm, să facem mai mică sau mai mare. Putem să o repoziționăm la dreapta sau în centru, cum este cazul acum, dacă vrem să o punem în centru. Și textul, de asemenea, pe care l-am adăugat, putem să-l punem la centru sau la dreapta. Îl lăsăm la centru. Și după ce am selectat imaginea, facem click pe Enter, dacă vrem să mai adăugăm text sau alte elemente. Haideți să scriem pentru a obține reducerea. Click pe ton jos. Centrăm și acest text și vom adăuga un buton. Enter. Facem click pe plus, unde putem adăuga alte blocuri. Facem click pe butoane și scriem un buton. Check. Reducere. Poziționăm butonul pe mijloc. Da? Adăugăm elementul pe mijloc și vrem să lucrăm un pic la buton, să îi dăm o culoare mai interesantă, ca să se vadă mai ușor și să fie mai accesibil. Așa că am adăugat butonul, iar în partea dreaptă avem setările acestui buton, zona de orientare, aranjare și așa mai departe. Facem click pe zona de stiluri, putem să modificăm dimensiunea mai mică sau mai mare, dacă vrem la text. Dar noi o să vrem doar la buton să facem. Am făcut click pe buton. Haideți să vedem cum arată cu un outline. Schimbăm fundalul. Îi dăm această culoare. La text îl facem alb. Și cam asta este. Poate vrem să facem un pic rotunjit. Așa. Cu o rază de 18. Și am cam terminat. Putem să adăugăm mai mult text în funcție de ceea ce vrem să facem. Putem să facem o distanțare cu un Enter între text și butoane. Da? Iar în momentul în care ne-am hotărât că este în regulă,
Putem să și salvăm acest e-mail ca și șablon, dacă vrem. Iar pentru aceasta facem click pe salvează, așa, și pentru a salva ca șablon, facem click pe aceste trei butonașe, da? Și alegem numele și spunem așa, șablon, uleiuri esențiale. Iar acest șablon îl putem folosi în orice e-mail pe care îl vom trimite clienților noștri în viitor. Și putem să-l folosim în campanii sau în automatizări sau oriunde dorim. Facem click pe salvare. Avem odată salvată campania. Avem salvat ca șablon acest conținut și mergem mai departe, spre subiect. Facem click pe continuați. La subiect putem să spunem prinde oferta specială acum. E important ca subiectul să fie unul interesant, ca un fel de cârlic, ca să atragă pe cel ce îl primește să deschidă. O să putem adăuga și alte detalii, dar nu intrăm acum în acestea, parametrii de e și așa mai departe. Mergem la pasul următor. După ce am adăugat subiectul, selectăm destinatarii. Și la destinatari avem listele, odată, avem toate listele noastre pe care le-am definit în CRM, da, în care sunt înscriși clienții. Avem o listă de default, aceasta este standard, iar aici avem mai multe liste create pe parcurs. O să selectăm lista default, unde sunt toți abonații și sistemul ne va spune că avem un contact. Dacă avem 10.000 de contacte bazat în această listă cu această etichetă, da? Am selectat și etichetele, ne va arăta numărul de contacte aici. Important să verificăm tot timpul numărul de contacte la care se trimite această campanie. Mergem mai departe spre pasul următor, unde se face o revizuire înainte de trimitere. Da? Avem toate detaliile și îmi dau seama că am uitat să adaug un link la acest buton, așa că o să merg înapoi la compunerea e-mailului, fac click pe buton, iar aici pot să fac click pe legătură și pot să adaug un link spre orice pagină a magazinului. Dacă vreau să adaug o legătură spre shop, adaug numele magazinului meu, Lermo 2. Și așa voi merge spre shop. Așa pot să adaug un link spre orice altă pagină din site sau chiar din afara site-ului. Bun. Mergem din nou mai departe. Am adăugat linkul. Continuăm pașii. Din nou. Mergem spre revizuire. Să vedem dacă totul e ok. Totul pare în regulă. Putem să trimitem și chiar este recomandat să trimitem și un email de test înainte ca să trimitem e-mailul final către clienții noștri, așa că o să trimitem un email de test. Acest email de test se poate trimite către adresa dumneavoastră personală, pe care o folosiți pentru testare în general sau pentru verificarea e-mailurilor. Eu am o adresă de testare. O să dau click pe trimite, văd că e-mailul a fost trimis cu succes. Verific acest e-mail, să văd că totul este în regulă, să văd că totul arată așa cum mi-am dorit, după care pot să trimit e-mailurile către baza de date, către contactele mele chiar acum, sau pot să le programez la o anumită dată și oră, de exemplu. Pot să selectez data și ora la care să se trimită. Sau pot să programez e-mail-urile pentru un interval de timp. De obicei folosim primele două variante, trimitem e-mail-urile chiar acum sau le setăm după o anumită dată și o oră. În momentul în care am finalizat și tot este în regulă, programăm campania
și aceasta va începe să se trimită. După ce am programat-o și vedem că s-a trimis, putem să mergem pe panoul de control și să și verificăm dacă s-a trimis sau nu. Da, avem o campanie, verificăm, vedem că este programată, da? Și vedem că este în așteptare, practic, în acest moment. În momentul în care vrem să modificăm ceva la campanie, mai ales având în vedere că este programată de peste 2 zile de acum, putem să facem click pe campanie, da? Vedem campania, intrăm pe ea și putem să o anulăm dacă vrem, da? Și atunci practic putem să o reedităm. Acum noi nu o să facem lucrul ăsta, o vedem că este programată și verificăm abia după ce se va trimite statusul campaniei, la câte persoane s-au trimis, dacă s-au deschis e-mail-urile sau nu și alte detalii.